Flavia și sunt student în anul 3 la media digitală și pasiunea mea este desenul. Poți să ne spui când și cum ți-ai descoperit această pasiune? Nu știu exact momentul, cred că m-am născut cu creionul. Eu desenez de când mă știu, nu a fost niciodată un moment în care n-am desenat. A contat pasiunea ta în alegerea facultății? Da, pentru că am ales o facultate care să-mi ofere timp pentru pasiunea mea și care în același timp să mă ajute să mă dezvolt și pe alte părți. Cum ți-ai dori să se dezvolte pasiunea ta? Unde te vezi peste 5-10 ani? Mi-ar plăcea să fac o carieră din pasiunea mea, dar nu e neapărat un scop principal, pentru că scopul meu este să rămân cu pasiunea asta și să o dezvolt cât de mult pot în principiu pentru mine. În România tinerii nu sunt foarte încurajați să își urmeze pasiunile. Tu ce le spui? Cred că asta e o problemă generală și nici în cazul meu. Adică eu n-am fost neapărat susținută să fac ceea ce fac. Dar tot ce pot să zic e atunci când îți taie cineva aripile, ți le pui singur înapoi și faci asta constant, pentru că pasiunea e, nu trebuie neapărat să fie o carieră, pasiunea te face om și, nu știu, te ajută pe tine și trebuie să ții de ea și să te bucuri de ea. Numele meu este Manea Ana Maria și fac parte din Student Show. Sunt studentă în anul 1 la media digitală. Bună, Ana, spune-ne, care este pasiunea ta? Pasiunea mea este scrisul, în special scrisul, dar citesc foarte mult. Când și cum a apărut această pasiune? Păi, cred că de mică. De mică scriam, de mică am început să citesc. Știu că în clasa a 6-a am început să scriu primele rânduri pe care aș putea să le consider ca făcând parte din ceva, din poem sau proză sau poezie. A contat pasiunea ta în alegerea facultății? A contat, da, pentru că am vrut să urmez ceva ce deja știam să fac. Adică deja știam să scriu, deja știam anumite lucruri din citit, iar media digitală cumva m-a impulsionat să o aleg, să aleg profilul, pentru că are puțin jurnalism, are puțină publicitate și am vrut să le combin, am vrut să merg pe latura aceasta. Unde crezi că vei ajunge cu această pasiune peste 10 ani? Păi peste 10 ani, deja mă văd publicând peste 10 ani, aș vrea să lucrez în cadrul unor reviste, nu știu, să fiu redactor poate, editor, cine știe. În România, cum bine știi, tinerii nu sunt încurajați să-și urmeze pasiunile. Tu ce le-ai transmite? Să facă fix ceea ce simt. Dacă ei cred că un anumit lucru le garantează lor fericirea, ar trebui să facă fix acel lucru. Lucea fără întors. Ți-am sărutat buzele și ochii, iar genele tale, fir de-a fir, s-au umplut de cenușă. Ți-am atins mâinile și palmele, iar degetele tale au prins carnea ce cădea întreagă de pe oasele mele. Ți-am atins pielea și oasele, iar venele tale mi-au înconjurat trupul. Capilare peste capilare am săpat în căutarea inimii care mă striga. Am pătruns în pământul cu rădăcini, iar plămânii tăi au respirat dioxid de carbon. Am prins pământ și pietre, iar vocea ta a picat frântă lângă mine și a săpat către ghețari care ardeau de nerăbdare să te mai simtă odată. Tu m-ai dat peste cap și m-ai făcut să pic pe pământul înghețat, căci vântul bate tare aici și îmi flutură pielea, îmi sparge timpanele, iar degetele mele sunt rupte. Sufletul meu zboară deslegat din cușca asta vininoasă, iar eu aștept altă primăvară, căci primăvara asta. Salut! Eu sunt Vlad, student în anul 3 la specializarea în media digitală și sunt pasionat de
sintetizatoare, de sound design și de muzică electronică. Și ne poți spune când și cum a început pasiunea ta? Pasiunea mea începe undeva în urmă cu aproximativ 15 ani. Primele discuri de vinil pe care mi le-am cumpărat, atunci am plăcea să ascult foarte multă muzică jazz, funk, soul, chiar și disco și extrem de multe iterații ale genurilor ăstora. Și pe parcursul explorării muzicii, ca să zic așa, am simțit că am o afinitate către ritm curat și către anumite părți atmosferice din muzică. Iar ăsta a fost motivul principal pentru care am vrut să încep să îmi creez propria muzică. Cântărit pasiunea ta în alegerea facultății? A cântărit, da, cam în proporție de 70%, pentru că lumea sound design-ului devine din ce în ce mai prezentă, atât în mediile de advertising, cât și în mediile de producție de jocuri video, și m-am gândit că facultatea o să-mi ofere cât de cât o deschidere, dacă nu doar teoretică, măcar și practică. Cum ți-ai dorit să arate pasiunea ta peste 10 ani? Peste 10 ani, pasiunea mea o văd mult mai dezvoltată ca în prezent, în sensul că sound design-ul este o sferă destul de nouă la noi în țară și are șanse să se dezvolte cu celelalte sfere noi care apar din zona de gaming, și o văd integrată în mai multe domenii, ca advertising, ca game production și alte lucruri de genul ăsta. În România tinerii nu sunt încurajați să-și urmeze pasiunile. Tu ce le transmite? În special tinerilor care sunt pasionați de muzică, le-aș transmite să asculte cât mai multă muzică, să nu se limiteze la un singur gen și pe cât posibil să investească în pasiunea lor, pentru că de obicei asta e cea mai mare motivație pe care o poți obține atunci când ai o pasiune.